3, capitolul 3. Dacă te înșeli, recunoaște. La 1 minut de mers distanță de casa mea, există un petic de pădure virgină, unde rugii de mure înfloreau primăvara, unde veverițele își făceau cuib și își creșteau puii, iar pătrânișul creștea până la înălțimea unui cap de cal. Această suprafață de vegetație intactă era numită Forest Park și era o pădure probabil nu cu mult diferită ca imagine de ceea ce a văzut Columb când a descoperit America. M-am plimbat frecvent în acest parc împreună cu Rex, micul meu bulldog de rasă Boston. Era un câine prietenos, inofensiv, iar de vreme ce rareori întâlneam pe cineva în parc, îl luam pe Rex fără lesă sau botniță. Într-o zi, am întâlnit un polițist călare, nerăbdător să-și exprime autoritatea. "Cum îl lași pe câine să alerge liber prin parc fără botniță și lesă?" m-a dojenit el. "Nu știi că e în afara legii?" "Da, știu că e," am răspuns cu blândețe, "însă nu m-am gândit că ar face cuiva vreun rău aici." Nu te-ai gândit. Legea nu dă 2 bani pe ceea ce gândești tu. Acel câine ar putea ucide o veveriță sau mușca un copil. Te voi păsui de această dată, însă dacă mai prind acest câine aici fără botniță și lesă, va trebui să dai explicații judecătorului." Am promis cu sfială că mă voi supune legii. Și m-am supus de câteva ori, însă lui Rex nu-i plăcea botnița, ca de altfel nici mie, astfel încât am decis să risc. Totul a fost minunat o vreme, dar apoi am ajuns într-un impas. Rex și cu mine fugeam pe panta unui deal într-o după-amiază și acolo, dintr-o dată, spre exasperarea mea, l-am zărit pe reprezentantul legii călare pe cal. Rex era înaintea mea, alergând țintă către ofițer. O încurcasem, știam asta. Nu am așteptat ca polițistul să înceapă să vorbească. I-am luat-o înainte. Am spus: "Domnule ofițer, m-ai prins asupra faptei, sunt vinovat. Nu am alibiuri, nu am scuze. M-ai avertizat săptămâna trecută că dacă mai mi-aduc câinele aici fără botniță, îmi vei da amendă." "Ei, totuși," a răspuns polițistul pe un ton blând, "știu că e tentant pentru un câine mic ca acesta să alerge pe aici când nu e nimeni în preajmă." "Sigur că e tentant," am încuvințat, "însă e împotriva legii." "Păi, un câine așa mic ca acesta nu va face nimănui rău," a observat polițistul. "Nu, însă ar putea ucide o veveriță," am amintit eu. "Ei, hai, cred că iei toate acestea puțin cam prea în serios," mi-a spus el. "Uite ce zic să faci. Lasă-l să alerge pe dealul acela unde nu îl poate vedea nimeni și uităm de povestea asta." Polițistul, fiind om, a dorit să se simtă important, astfel încât atunci când am început să mă condamn singura modalitate prin care își putea hrăni sentimentul importanței de sine era să adopte atitudinea mărinimioasă de a ierta. Însă ce s-ar fi întâmplat dacă aș fi încercat să mă apăr? De fapt, te-ai certat vreodată cu un polițist? În loc să mă iau la harță cu el, am recunoscut că el avusese dreptate absolută și că mă înșelasem complet. Am recunoscut acest lucru imediat, în mod deschis și cu entuziasm. Situația a avut un deznodământ onorabil prin faptul că i-am adoptat punctul de vedere și el mi-a luat partea. Însuși lordul Chesterfield cu greu ar fi putut da dovadă de mai multă grație decât acest polițist călare, care, cu doar o săptămână mai înainte, mă amenințase cu pedeapsa legală. Dacă știm că urmează să fim oricum mustrați, nu e mult mai bine să-i o luăm înainte celeilalte persoane și să facem noi înșine acest lucru? Nu e oare mult mai ușor să ne ascultăm propria critică decât să îndurăm o condamnare care vine de pe buze străine? Afirmă despre tine toate lucrurile defavorabile la care știi că se gândește cealaltă persoană sau pe care știi că vrea sau intenționează să le zică și spune-le înainte ca acea persoană să apuce să vorbească. Există mari șanse ca ea să adopte o atitudine de generozitate și iertare și ca greșelilor tale să le fie minimalizată importanța, la fel precum polițistul călare a procedat în cazul meu și al lui Rex. Ferdinand Warren, un artist comercial, a folosit această tehnică pentru a obține bunăvoința unui cumpărător de artă irascibil, dojenitor. E important în realizarea desenelor pentru reclame și în scopuri editoriale să fii foarte exact, a spus domnul Warren, relatând povestirea. Unii editori de artă cer ca lucrările comandate de ei să fie executate imediat, iar în astfel de cazuri e posibil să se producă o eroare. Am cunoscut un anumit director artistic căruia îi plăcea mereu să găsească nod în papură la o lucrare.
Am părăsit adesea dezgustat biroul său, nu de critica primită, ci de felul său de a ataca. Recent, i-am livrat acestui editor o lucrare urgentă și el m-a sunat cerându-mi să vin imediat la biroul său. Mi-a spus că ceva nu era în regulă. Când am sosit, m-am confruntat exact cu situația pe care o anticipasem și de care mi-era teamă. Directorul era ostil, savurându-și ocazia de a critica. A întrebat înfierbântat de ce făcusem cu tare și cu tare lucru. M-am folosit de această oportunitate pentru a aplica principiul criticii de sine despre care învățasem, astfel încât am spus: Domnule Cutărescu, dacă ceea ce spui e adevărat, atunci vina mi-aparține și nu există absolut nicio scuză pentru gafa mea. Execut desene pentru dumneavoastră de destulă vreme pentru a ști mai bine ce doriți. Sunt rușinat de greșeala pe care am făcut-o. El a început imediat să mă apere. Da, ai dreptate, dar la urma urmei, aceasta nu e o greșeală gravă, e doar... L-am întrerupt. Orice greșeală, am spus, poate să coste, iar greșelile sunt enervante. A încercat să intervină, dar nu l-am lăsat. Mă distram de minune. Pentru prima oară în viața mea, mă criticam și îmi plăcea la nebunie. Ar fi trebuit să fiu mai atent, am continuat. Mi-ați dat foarte mult de lucru și meritați tot ce e mai bun, așa că am să refac în întregime acest desen. Nu, a protestat el, nici prin cap nu-mi trece să-ți cer așa ceva. Mi-a lăudat munca, m-a asigurat că nu dorea decât o mică ajustare, că mica mea greșeală nu adusese cheltuieli suplimentare firmei și că, la urma urmei, nu era decât un detaliu, nu merita să-mi fac griji. Nerăbdarea mea de a mă critica i-a îmblânzit spiritul războinic. A încheiat prin a mă invita la prânz, iar înainte să ne despărțim, mi-a dat un cec și a comandat o altă lucrare. Există un anumit grad de mulțumire în a avea curajul de a-ți recunoaște greșelile. Acest lucru nu doar că îndepărtează aerul de vinovăție și atitudinea defensivă, ci și ajută adesea la rezolvarea problemei create de eroare. Bruce Harvey din New Mexico a autorizat în mod incorect plata integrală a salariilor pentru un angajat care și-a luat concediu medical. Când și-a descoperit greșeala, a adus acest lucru în atenția angajatului și a menționat că, pentru a-și corecta greșeala, va trebui să reducă următorul salariu cu întreaga sumă care fusese plătită în plus. Angajatul a insistat că, de vreme ce această corecție bruscă îi va cauza probleme financiare, banii să fie înapoiați de-a lungul unei perioade de timp. Harvey a explicat că pentru a face acest lucru are nevoie de aprobarea șefului său. Iar eu știam, a relatat Harvey, că această propunere îl va face pe șef să explodeze. În vreme ce încercam să decid cum pot aborda mai bine această problemă, mi-am dat seama că întreaga încurcătură era din vina mea și că va trebui să recunosc acest lucru față de șeful meu. Am intrat în biroul său, i-am spus că am făcut o greșeală, apoi i-am descris situația în detaliu. El a răspuns în manieră explozivă că era vina Departamentului de Resurse Umane. Am repetat că era vina mea. El a explodat din nou referitor la lipsa de atenție a contabilității. I-am explicat încă o dată că era vina mea. El a dat vina pe alte două persoane din birou, însă de fiecare dată îmi reiteram vina. În cele din urmă m-a privit și a spus: Bine, a fost vina ta, acum corectează-o. Eroarea a fost corectată și nimeni nu a avut probleme. M-am simțit grozav pentru că am fost capabil să soluționez o situație tensionată și am avut curajul de a nu-mi căuta alibiuri. Șeful meu a avut un respect mai mare pentru mine din acel moment. Orice om neînțelept își poate apăra greșelile și majoritatea unor astfel de persoane o fac, însă faptul de a-și recunoaște greșelile ridică pe cineva deasupra turmei și îi conferă un sentiment de noblețe și de bucurie. De exemplu, unul dintre cele mai frumoase lucruri pe care istoria le înregistrează despre Robert Lee este felul în care el și-a asumat vina pentru eșecul înregistrat de atacul lui Pickett la Gettysburg. Atacul lui Pickett a fost, fără îndoială, cel mai strălucit și mai pitoresc atac petrecut vreodată în vest. Generalul George Pickett însuși a fost admirabil. Purta părul lung, astfel încât pletele sale roșcate aproape că îi atingeau umerii și, la fel ca Napoleon, pe durata campaniilor italiene, a compus scrisori de dragoste pasionale, aproape zilnic, pe câmpul de luptă. Trupele sale l-au salutat cu entuziasm în acea după-amiază tragică, în timp ce călărea fără griji către liniile de front ale Uniunii.
L-au aclamat și l-au urmat, om lângă om, soldat lângă soldat, cu steaguri fluturând în vânt și baionete strălucind în razele soarelui. A fost o imagine a eleganței cavalerești, îndrăsneață, magnifică, un murmur de admirație a străbătut rândurile armatei unioniste. Trupele lui Pickett au alunecat înainte la trap mărunt, prin livezi și lanuri de porumb, printr-o lungă și un defileu. În tot acest timp, tunul dușmanului a sfredelit breșe înfiorătoare în rândurile soldaților, însă ei au continuat marșul, îndrăjiți, irezistibili. Dintr-o dată, infanteria unionistă a apărut din spatele zidului stâncos, unde se ascunsese și a tras salvă după salvă în trupele lui Pickett. Creasta dealului a fost cuprinsă de flăcări. S-a transformat într-un abator uman, un vulcan în erupție. În câteva minute, toți comandanții de brigada lui Pickett au căzut la datorie, cu excepția unuia, și 4/5 din cei 5.000 de soldați ai săi au căzut la pământ. Generalul Lewis Armistead, conducând trupele în asaltul final, a alergat înainte, s-a cățărat peste zidul de piatră și, agitându-și bereta în vârful sabiei, a strigat: "Luați-mi baionete, băieți!" Așa au făcut. Atacul lui Pickett, genial, eroic, a reprezentat totuși începutul sfârșitului. Lee eșuase. Nu a putut penetra nordul și știa acest lucru. Sudul era condamnat. Lee s-a întristat atât de mult, a fost atât de șocat, încât și-a înaintat demisia și l-a rugat pe Jefferson Davis, președintele Confederației, să numească un bărbat mai tânăr și mai priceput. Dacă Lee ar fi dorit să dea vina pe altcineva pentru înfrângerea dezastruoasă a lui Pickett, el și-ar fi putut găsi nenumărate alibiuri. Unii dintre comandanții de divizii nu se ridicaseră la înălțimea așteptărilor sale. Cavaleria nu ajunsese la timp pentru a sprijini atacul infanteriei. Cu tare lucru mersese prost și cu tare lucru fusese anapoda. Însă Lee era mult prea demn pentru a da vina pe alții. În vreme ce trupele învinse și însângerate ale lui Pickett s-au chinuit să revină înapoi către granițele Confederației, Robert Lee le-a ieșit singur în cale, călare, pentru a le intercepta și le-a întâmpinat cu o autoînvinuire care a fost aproape sublimă. "Tot ce s-a întâmplat e din vina mea," a mărturisit el. "Eu și numai eu am pierdut această bătălie." Puțini generali în întreaga istorie au avut curajul și caracterul necesar pentru a recunoaște acest lucru. Michael Cheung, care predă cursul nostru în Hong Kong, a descris felul în care cultura chineză prezintă unele probleme speciale și cum uneori e necesar să recunoști faptul că beneficiul aplicării unui principiu poate fi mai avantajos decât menținerea unei tradiții vechi. A avut în clasa sa un participant între două vârste care nu vorbise cu fiul său de ani de zile. Tatăl fusese dependent de opiu, însă acum se vindecase. În tradiția chineză, o persoană mai în vârstă nu poate să facă primul pas. Tatăl simțea că depindea de preluarea inițiativei de către fiu în sensul reconcilierii. Într-o sesiune de la început, el a povestit clasei despre nepoții pe care nu și văzuse niciodată și despre cât de mult dorea să își reîntâlnească fiul. Colegii săi de clasă, toți chinezi, au înțeles conflictul între dorință și tradiție. Tatăl simțea că tinerii ar trebui să manifeste respect față de rudele lor în vârstă și că avea dreptate să nu cedeze dorinței sale, ci să aștepte ca fiul său să vină la el. Către sfârșitul cursului, tatăl s-a adresat din nou clasei. "Am cumpănit această problemă," a afirmat el. Dale Carnegie spune că dacă te înșeli, recunoaște acest lucru imediat și cu tărie. "E prea târziu pentru mine să recunosc imediat, însă pot să recunosc cu tărie. Am greșit față de fiul meu. A avut dreptate atunci când nu a mai dorit să mă vadă și să mă îndepărteze de viața lui. Poate că îmi pierd onoarea cerând iertare unei persoane mai tinere, însă eu am fost de vină și este responsabilitatea mea să recunosc acest lucru." Colegii l-au aplaudat și au oferit întregul lor sprijin. La întâlnirea următoare, a povestit cum a mers acasă la fiul său, cum a cerut și a primit iertarea, iar acum începuse o relație nouă cu fiul său, nora lui și nepoții, pe care, în sfârșit, îi întâlnise. Albert Hubbard a fost unul dintre cei mai originali autori care a agitat vreodată o națiune, iar rândurile sale acide au stârnit adesea resentimente. Însă Hubbard, prin abilitatea sa rară de a se înțelege cu oamenii, și-a transformat dușmanii în prieteni. De pildă,
Când vreun cititor nervos îi scria pentru a-i spune că nu era de acord cu un articol sau altul și sfârșea prin a-l face pe Hubbard în toate felurile, acesta răspundea astfel: Dacă stau bine să mă gândesc, nu sunt întru totul de acord cu mine. Azi nu îmi place tot ceea ce am scris ieri. Mă bucur să aflu ceea ce crezi tu despre acest subiect. Data viitoare, când ești în zonă, trebuie să-mi faci o vizită și să eliminăm definitiv această problemă. Aplauzele mele de la distanță. Cu sinceritate. Ce îi poți spune unui bărbat care te-a tratat astfel? Atunci când avem dreptate, e mai bine să încercăm să câștigăm oamenii cu blândețe și cu tact de partea modului nostru de gândire, iar atunci când ne înșelăm, și acest lucru se va întâmpla surprinzător de des, dacă suntem sinceri cu noi înșine, să ne admitem imediat greșelile și cu entuziasm. Această tehnică nu doar că va produce rezultate uimitoare, însă, crezi sau nu, e mult mai plăcută în astfel de împrejurări decât încercarea de a te apăra. Amintește-ți proverbul vechi: luptându-te, nu obții niciodată destul, însă cedând, primești mai mult decât ai așteptat. Principiul 3. Dacă te înșeli, recunoaște repede și cu tărie.